Bună, Costică! Bună! Mă bucur că te-am întâlnit aici la săptămâna ANZ. Și eu mă bucur că ați venit. Și voi aveți un stand foarte drăguț, dar cel mai drăguț e sloganul vostru că sunteți specialiști în... Structuri prefabricate din lemn. Exact, așa. Ce faceți mai exact? Noi am venit aici cu partenerii noștri de la Isogreen, cei care produc izolație din celuloză. Am făcut standul ăsta, e o secțiune dintr-o casă pe care în momentul de față o construim undeva pe lângă Câmpul Lung. Și Adică, practic, oamenii care sunt interesați de case, da, pot să vină aici să vadă cum se simte o structură din lemn. dar și pot apela și la voi, nu? Da, cu siguranță. Cu ce se pornește? Păi, De exemplu, sunt un om, da? Care vreau o casă. Cum procedezi? pe primul pas e să ai terenul. Așa. Pasul al doilea e să faci rost de un arhitect cu care să schițezi un concept, cum ți-ai dori să fie casa. În momentul în care ai proiectul de arhitectură, intrăm noi în discuție și începem cu partea de proiectare de rezistență. Am făcut proiectul de rezistență și începem producția în fabrică, înainte de livrarea în șantier. Aha. Producem structura de lemn exact așa cum se vede aici, doar că o să avem și o placare exterioară, o vom vedea mai încolo exact cum este. Odată ce avem structura produsă, o trimitem în șantier, o montăm și după ne corelăm cu partenerii cu care lucrăm pentru următoarele etape, în așa fel încât să ducem proiectul în funcție de cum ne înțelegem, până la, de obicei, stadiul definit exterior, iar la interior cu izolație și barieră de vapori, pregătit pentru finisaje. Și omul după aceea angajează o altă echipă pentru finisaje, Da, corect? noi nu facem finisaje, recomandăm de obicei să se facă cu cineva local, pentru că dacă am dislocat noi o echipă, ar mai interveni costuri suplimentare. Și cum e cu partea de instalații? La fel, nici instalațiile nu le facem, recomandăm să își găsească beneficiarul pe cineva. De obicei, după ce montăm noi structura, înainte de izolații, ar trebui să vină cei cu partea de instalații, eventual, nu știu, poate trage trasee prin pereți sau prin șarpantă, iar după noi când venim cu izolația, în cazul de față celuloză suflată, dacă avem tubulaturi de ventilație prin pod, astea vor fi înglobate în izolație. De aceea e important să existe un proiect, corect? Exact. Și să fie totul gândit și planificat în avans. Odată ce am montat structura și am realizat partea de izolații, așa cum se vede aici, aici avem saltele de celuloză, dar desigur există și varianta de celuloză suflată, care în cazul în care avem un acoperiș din grinzi compuse, cum e cazul de față, izolația suflată reprezintă un mare avantaj pentru că intră printre aceste zăbrele, umple toate golurile și astfel limităm la maxim punțile termice. Adică celuloza suflată arată ca o spumă, nu? Aproape, să zicem, da. Dar ea e pusă cu un aparat. Îi creăm o cavitate, de obicei se creează cavitatea cu bariera de vapori, care se capsează pe structură, dăm o tăietură mică în bariera de vapori, venim cu furtunul de injectat și cu mașina de injectat. Se injectează în densitate de 55 de kg pe metru cub, mașina e un pic inteligentă și când ajunge în cavitatea respectivă la densitatea optimă, se oprește. Am scos furtunul, am etanșat și mergem mai departe la următorul tronson. Etanșarea se face cu o bandă? Da, cu benzi de etanșare. Poate să fie asta Unitape sau Tesconvana, sunt foarte multe soluții. Deci aici este deja bariera de vapori. Da. E etanșată, izolația este pusă. Da. În mod normal, conform proiectului, se trage și partea de instalații. Exact. Nu? Aici spuneam că noi nu prea facem finisaje, dar avem o posibilitate în care am putea să facem și finisajele dacă se merge pe genul ăsta de placaj, direct vopsit, finisat, care... Arată ca un lambriu, practic. Exact, doar că este pentru interior. Doar că e mai contemporan. Așa. Exact. Se creează spațiu tehnic, ca și cum ai realiza o structură de gips carton. Prin acest spațiu tehnic poți să tragi traseele electrice. La cazul respectiv se poate găuri, să spui prize, întrerupătoare, absolut orice vrei. Exact. Dacă vrei să ai corpuri suspendate, încă din această fază poți să-ți creezi un caroiaj, îți faci o întăritură, o piesă de rezistență, ai finisat și după ai venit și te-ai prins cu elementul pe care îl vrei. Mai departe mai avem partea de ferestre, pe care întotdeauna le recomandăm să se monteze la standard de casă pasivă, cât mai eficient. Ce înseamnă o fereastră montată la standarde? În primul rând, fereastra să fie o fereastră bună, eficientă, cu 3 rânduri de sticlă, eventual și cu 3 rânduri de garnituri
și neapărat să se monteze scociuri. Să fie scociuri montate și la interior și la exterior. Benzile acestea sunt foarte importante, nu? Exact. Ele fac etanșarea ferestrei, pentru că dacă perimetral lăsăm doar spuma clasică de montaj, acolo nu e etanș. Pe acolo poate să sufle vântul. Și mai ales am văzut în partea aia ușa aia roșie pusă în golul de ușă, aia este ușa cu care testăm etanșeitatea unei case. Este un test cu ușă suflantă, se face o diferență de presiune interior-exterior și se măsoară numărul de schimburi de aer din interiorul casei. Foarte interesant, e bine de reținut pentru oameni că nu doar casa și structura contează, ci și modul în care sunt montate elementele ei. Exact. Degeaba dai foarte mulți bani pe o fereastră foarte performantă dacă e montată greșit, că nu te bucuri de beneficiile pe care le poate oferi. În cazul de față avem structura de 200 cu o placare exterioară de Steico, un panou din fibră de lemn de 60 de mm. Asta înlocuiește și placarea structurii și partea de termosistem, fiind o fibră termoizolantă. Apoi am venit cu membrana de difuzie, rigle de lemn și fațada de lambriu. De ce este importantă toată această stratificare? Până aici e important pentru că e partea de izolație și trebuie să avem o grosime suficientă de izolație astfel încât să atingem standardul de eficiență pe care ne-l dorim. Apoi, dacă avem o fațadă ventilată, este foarte importantă membrana de difuzie pentru că, de exemplu, poate vrei să-ți faci fațada ventilată cu tablă. Vara, când bate soarele, temperatura în spatele tablei poate să ajungă și la 70 de grade, ceea ce e destul de mult și ne poate afecta. Se poate crea condens, umiditate care nu ne dorim să ajungă în structură. Astfel punem membrana asta și am protejat. Primul rând de rigle trebuie pus vertical, pentru că dacă îl punem orizontal și se formează condens, e posibil ca apa să se oprească acolo și în timp să ne degradeze lemnul. Iar apoi, dacă venim cu lambriul orizontal, putem să-l punem direct peste rândul vertical. Dacă vrem să venim cu el pe verticală, mai venim cu un rând de rigle așezate orizontal și după ne facem montajul. E foarte interesant că toți pașii aceștia voi îi cunoașteți și îi arătați exact omului cum trebuie făcut, pentru că de multe ori oamenii se gândesc că ce mai contează o membrană sau de ce aș pune riglele vertical și nu orizontal. Exact. Noi ne-am propus aici la săptămâna INZEP să facem radiografia unei case din lemn, să se poată vedea toate detaliile, să povestim de ce sunt importante, de ce trebuie făcute și cam cum se construiește în ziua de azi. Și vis-a-vis de costuri, cum poate afla un om cam la ce buget să se aștepte? În ce fază poate să afle acest lucru? Odată ce are proiectul de arhitectură, poate intra în discuții cu constructori, cu instalatori, cu rooferi, cu oricine are nevoie și să ceară o ofertă estimativă. Desigur, costurile finale, cel puțin în cazul nostru când facem structuri, costurile finale rezultă după proiectul tehnic. Când vedem exact cantitățile, ce presupune, poate, nu știu, și în funcție de complexitatea proiectului, costurile pot varia. Adică să ne raportăm doar la suprafață, e ok la început, dar două proiecte pot avea aceeași suprafață, dar complexități diferite și automat diferă un pic costurile și acolo. Îți mulțumesc foarte mult pentru detaliile oferite. A fost o plăcere. Și pentru mine.